Și acum o să ne ocupăm să construim aceste trei elemente. Îl vom face doar pe unul, pentru că sunt practic identice, doar conținutul diferă. Și apoi îl vom copia și vom schimba conținutul. Zona pe care îl va ocupa un element de genul ăsta, vedeți, este exact de două coloane și va începe de la acest rând, de la linia asta albastră de deasupra titlului și merge până la cea de-a doua linie, deci trece un pic peste spațiu dintre rânduri. Hai să vedem. O să punem obiectele aici cât de cât cum apar și le aranjăm apoi să se potrivească mai bine. Deci o să fac, uitați, de la jumătatea spațiului dintre rânduri aproximativ până jos o casetă și o să-i pun conturul de jumătate de punct. De fapt, este prea gros un punct. Și asta va fi caseta din spate. Și o să și scriu textul în ea. Dau click cu unealta de text și scriu Andrei Pleșu. Aș putea și să iau copy-paste din fișierul cu textul de aici. Andrei Pleșu. Enter și metamorfoze. Și aici, din nou, avem fonturile pe care le-am mai folosit, Avangard normal și Bodoniu pe care tocmai l-am folosit. Deci, Avangard normal de 12. Și aici este URW, sau nu, invers, Bodoni White Extra Bold de 16 puncte. Bun. Dacă ne uităm un pic mai atent la grupul ăsta, vedem că avem, de fapt, să zicem, trei elemente diferite. Avem poza într-o casetă cu conturul ei, avem caseta de text cu text și cu conturul ei și avem încă o casetă fără contur, dar umplută cu o culoare, în care este numărul paginii. Aici contează ordinea în care se află elementele. Vedem că imaginea, poza, este deasupra casetei de text, pentru că nu îi vedem marginea de aici. Și în același timp, caseta cu numărul paginii este sub caseta cu textul, pentru că este acoperită marginea de marginea casetei de text. În același timp, textul acesta nu merge până în marginea casetei, ci este fie aliniat mai înspre mijloc, fie este împins de poză. Noi o să facem varianta mai simplă și o să-l aliniem exact la locul lui. Înainte să facem orice altceva. Pentru a alinia textul într-o casetă altfel decât sus, jos, dreapta, stânga, respectiv în centru, trebuie să mergem la opțiunile casetei. Nu este o setare de text, ci este o setare a casetei care poate să aibă margini interioare care vor împinge textul într-o parte sau alta. Vedeți mai ales cum este acum, textul atingând marginile, este foarte neestetic. Atunci o să dăm cu unealta de selecție, cu săgeata neagră, click pe casetă. Dacă este textul activ, puteți să veniți să alegeți unealta sau puteți pur și simplu să apăsați Escape pe tastatură. Și click dreapta și de aici o să alegem Text Frame Options. Sunt proprietățile casetei de text
Și pe noi ne interesează în acest moment opțiunea sau zona asta de inset spacing, care se referă la marginile interioare ale unei casete. O să punem în partea de sus 3 mm și vedeți, se creează aici o margine care împinge textul în jos. Și de asemenea, în stânga o să punem 30 de milimetri ca să avem loc de poză. Și deocamdată atât avem nevoie. Vedeți, textul s-a aliniat o margine mare în stânga și una mică sus. În dreapta și jos nu avem nevoie. Și este așa aici. Și acum putem să aducem și cealaltă imagine. O să mă duc în fișierul, în folderul cu links și o să aduc imaginea asta aici. Aveți grijă să nu plasați imaginea cumva în altă casetă, într-o casetă goală. Puneți-o, este o imagine mult mai mare decât trebuie să fie și decupată altfel. O să o plasez ceva de genul ăsta. Adică sus trebuie să se alinieze cu această margine, marginea rândului de deasupra, și jos să fie cam aceeași distanță cum este aici între marginea de sus și mijlocul casetei. Deci, eventual voi scurta un pic această imagine și o să o decupez. O să mă uit la original. În dreapta nu este decupată deloc, deci o să o decupez doar din stânga, tot așa, în așa fel încât distanța dintre marginea casetei de aici și imagine să fie cam aceeași ca distanța dintre marginea imaginii și unde începe textul. Să fie centrat în spațiul ăla. În mod normal aș face asta cu mult mai multă grijă, dar pentru acest exercițiu nu o să ne chinuim foarte tare. Hai să vedem. Ceva de genul ăsta. Și o să-i adăugăm și acestei casete un contur de jumătate de punct. Bun. Și avem două din cele trei casete de care avem nevoie. Aici, în colț, vom mai adăuga încă una gri. Din nou, o să o facem cât de cât după cum ni se pare nouă potrivit. Vin și trag de aici din colț. O să o fac cât o coloană. Nu, o să, eu cred că e prea mare, o să o fac mai mică. O să o redimensionez. Și iau unealta de text, să scriu aici, pagina 3. Din nou, fontul este Avant Garde normal. Și dimensiunea este destul de mică. Este 11 puncte. Bun. Aici textul va trebui aliniat fix în centrul casetei și pe verticală și pe orizontală. Pe orizontală se aliniază de la proprietățile textului de sus. Pe verticală se aliniază de la proprietățile casetei, tot de aici de sus. Și acum trebuie să colorăm această casetă. Mergem sus la opțiunile de culoare unde aveam conturul și vedem de asemenea aici două opțiuni care sunt în acest moment ambele tăiate cu roșu. Culoarea de contur, pentru că conturul este 0 puncte, nu avem nicio culoare, și culoarea de umplere, care din nou nu există în acest moment.
O să deschid acest meniu, culoarea de umplere, și vedeți, pot să dau click pe orice culoare aici și se va umple. O să dau pe negru, care va face textul să nu fie vizibil, dar avem aceeași... am dat din greșeală click pe altceva. Avem aceeași operațiune ca la cuvântul viața de aici. Schimbăm tintul în ceva, să zicem, pe la 20% mai deschis decât cuvântul de jos. Bun. Problema aici apare la faptul că caseta noastră vine deasupra celei de text. Asta se întâmplă pentru că există o ordine implicită a elementelor pe pagină. În momentul în care faceți un element, el va fi la bază. Când faceți unul nou, vine deasupra lui, următorul vine deasupra lui și tot așa. Chiar dacă suprafața finală este plană, obiectele nu pot să existe pe același plan. Și atunci ele sunt de fapt tot timpul unul peste celălalt și cel mai recent făcut vine deasupra. Ca să mutăm un obiect în jos, avem câteva opțiuni. În primul rând, putem să vedem această ordine dacă deschidem panoul Layers și în fața unui layer dăm pe săgeata asta și ne va arăta toate elementele din acel layer. În acest moment avem un singur layer și astea sunt exact toate elementele în ordinea în care le-am făcut în acest document. Prima dată am pus poza principală, apoi am pus sigla, apoi am pus caricatura, am făcut două linii și tot așa. Și aici avem caseta de text, fotografia cu Andrei Pleșu și caseta cu pagina 3. Și e exact ordinea în care vin. Putem să schimbăm ordinea dând click și trăgând un obiect exact unde vrem să fie. Deci putem să tragem, o să potrivesc aici să se vadă ce se întâmplă un pic mai bine. Pot să trag caseta cu pagina 3 sub caseta cu Andrei Pleșu Metamorfoze și vedeți că conturul o va acoperi. S-ar putea de asemenea să observați și faptul că liniile, contururile nu sunt exact, sau mă rog, sunt centrate pe liniile noastre de ghidaj, nu sunt în interior. Deocamdată o să lăsăm așa. Acest lucru se poate schimba de la opțiunile conturului. Conturul poate să fie centrat, să fie în interior sau în afară. Deocamdată nu ne interesează foarte tare, așa că o să-l lăsăm pe mijloc și vom considera că este totul aliniat corect. În afară de posibilitatea de a aranja obiectele în panou Layers, putem și să dăm click pe un obiect. Și de la click dreapta, de la meniul din click dreapta, avem aici Arrange, care ne lasă să-l trimitem înapoi. Vedeți, dacă urmăriți panoul Layers, Andrei Pleșu No Grey.jpg, care este această imagine, când dau Arrange Send Backwards, se duce un pas înapoi. Dacă dau click dreapta Arrange Send to Back, se duce jos de tot. Nu se schimbă cum arată pentru că celelalte elemente nu se suprapun, dar în ordine este jos de tot. O să-l trag să fie pe locul 2 deocamdată. Și puteți vedea că dacă nu este primul sau ultimul, avem 4 opțiuni de fapt aici. Bring to front îl pune primul în listă, send to back îl pune ultimul în listă și bring forward sau send, bring forward îl urcă cu o treaptă în sus, send backward îl coboară cu o treaptă în jos, în această listă din layers. Să-l putem plasa exact unde vrem. E o operațiune destul de importantă, sunt foarte utile și scurtăturile de învățat, dacă vreți.
în același timp, de multe ori este mai intuitiv să veniți în panoul Layers și să vedeți fiecare element unde este și doar să-l trageți pe acesta aici. O altă problemă care intervine acum este dacă vrem, de exemplu, să modificăm ceva la caseta cu pagina 3, nu putem să o selectăm pentru că este sub caseta mai mare. Chiar dacă este transparent ce se întâmplă deasupra ei, nu putem să o selectăm. O modalitate de a selecta lucrurile care sunt sub alte lucruri este fie să ținem apăsată tasta Control și să dăm click până când ajungem la obiectul pe care îl căutăm, dacă sunt obiecte care se suprapun. Ținând tasta Control apăsat, fiecare click ne va duce la alt obiect din cele care se suprapun. Fie putem să-l selectăm din nou direct din panoul Layers, dând click pe pătrățelul ăsta din dreapta de pe rândul cu obiectul respectiv. Și așa putem să selectăm orice element fără să îl căutăm pe pagină. Și aceasta este caseta pe care, sau trimiterea cu totul pe care am creat-o, pe care o vom reproduce de 3 ori și vom schimba conținutul.